tine, Doamne, din veșnicie în veșnicie. Slava cinstea te conjoară, preamărit deci tu să fii. Tu ești Dumnezeu puternic, plin de binecuvântări. Ce binecuvintezi tu, Doamne, e ferit de orice rău. Cel ce binecuvântat ai pe Israel în pustie, pe Avram, Isaac, pe Iacov, pe Iov și pe Ilie, pe Daniel, pe Iov, pe alții care în tine au crezut, care, Doamne, în orice vreme numai voi ați făcut. Binecuvântări tu date ai pruncilor de odinioară și al tău braț când da viață, binecuvântări lăsară. Înaintea ta venim, minunatul nostru Părinte, noi pe tine te dorim, te rugăm cum dor fierbinte, din un altul cer preasfânt, dă-i tu binecuvântarea, lasă Duhul tău ce sfânt, să-i sfințească azi cărarea. Îți aducem înainte, odras la cea mult iubită, pe ale tale brațe sfinte vrem să fie ocrotit. Ia de azi pe tale brațe, dă-i tu binecuvântare, fă-l ca cerul să sfârșească a vieții lui cărare. Ocrotește-l tu în viață, crește-l tu, iubită tată, să se vadă ca lui viață a fost binecuvântată. Dă-i din Duhul tău putere să împlinească al tău cuvânt, ca să fie al lui slujire spre slava ta aici pe pământ. Al lui nume scrie de-a purul în cartea vieții cea de sus. Cu tine o da să fie în cerul, în paradisul tău, Iisus. Iar aici jos când va trăi, să pui în el a ta credință, să-i faci parte de bucurii, de dragoste și biruință. Ascultă glasul cel de mamă, cel ce dorește acum fierbinte, binecuvântări din cerul să revești tu, bun Părinte, spre odras la ce cu grijă azi pe brațe l-au adus și cu încredere de plină în al tău braț sfânt l-au pus. Când începe va să umble, pașii să-i călăuzești, ajutându-l să trăiască viața precum tu voiești. Binecuvântat să fie la plecare, la sosire, binecuvântat să fie de acum până în vecie. Și atunci când sosiva clipa înspre cerul să zburăm, să ne întâmpinăm în slavă și cu toții să cântăm, să fie cu noi odrasla ce pe brațe e purtat, să ne amintim atunci că a fost binecuvântat. Amin.